Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vorbim despre Aron. Faptul că Aron a fost folosit de Dumnezeu pentru a-l ajuta pe Moise în misiunea lui. Dar înainte să mă întorc în Exodul 32, aș vrea să-ți arăt un pic mai concret. Aș vrea să-ți arăt un pic mai concret cum Aron a fost folosit. Cum rolul lui a fost capital în scoaterea poporului din Egipt. Pentru că un lucru care de multe ori nu realizăm este că primele semne în Egipt nu sunt făcute direct de Moise. Ok. Hai să mergem la Scriptură. Hai să mergem la Scriptură. Biblia zice așa. Bun. Mergem Exodul 7, versetul 9. Dacă vă va vorbi Faraon și vă va zice, faceți o minune, să zici lui Aron, ia-ți toiagul și aruncă înaintea lui Faraon și toiagul se va preface ca un șarpe. Moise și Aron s-au dus la Faraon și au făcut cum poruncise Domnul. Aron și-a aruncat toiagul înaintea lui Faraon și înaintea slujitorului și toiagul s-a prefăcut într-un șarpe. Minunea asta nu a fost făcut de Moise. Este Aron, prorocul unui Dumnezeu numit Moise. Ok, înainte să zic, ce ai spus acolo? Stai să citesc un text care e repetat de 2 ori. Uite, versetul... Dacă Dumnezeu este Dumnezeu Dumnezeilor, înseamnă că există zei. Nu zei în sensul de idol pagănești, dar în fine. Uite ce am zis, mai bine uite ce am zis. Dar hai să citesc totul textul. Domnul a zis lui Moise, iată că te fac Dumnezeu pentru Faraon și fratele tău Aron va fi prorocul tău. În Exodul capitolul 4, versetul care nu l-am citit, când Dumnezeu zice, vine fratele tău Aron, Biblia zice așa. Exod 4:16. El va vorbi poporului pentru tine. Îți va sluji drept gura și tu vei ține pentru el locul lui Dumnezeu. Se repete asta. Deci Moise s-a dus ca un Dumnezeu. Nu am zis ca Dumnezeu, am zis ca un Dumnezeu, cu prorocul lui care se numea Aron. Dacă tot am atins subiectul ăsta. E normal că Dumnezeu a trimis un zeu în Egipt. De ce? Pentru că cei care dominau poporul erau zei și doar un zeu... Biblia zice, ok, ca să nu zici că spun prostii. Uite. Nu fi mai religios ca Dumnezeu, fratele meu. Nu fi mai religios ca Dumnezeu. Întâlnesc prea mulți oameni care vor să fie mai religios ca Dumnezeu. Vor să fie mai Hristos decât Iisus Hristos. Și bineînțeles, e doar o iluzie din capul lor. Uite ce zice Biblia. Uite. Exod 12:12. În noaptea aceea,
eu voi trece prin țara Egiptului și voi lovi pe toți întâi născuți din țara Egiptului, de la oameni până la dobitoace, și voi face judecată împotriva tuturor zeilor Egiptului. Dumnezeu nu are problemă să vorbească despre zei. Dumnezeu nu are problemă să vorbească despre zei. El știe că e Dumnezeu zeilor. Zice, voi exersa o judecată împotriva zeilor Egiptului. Deci problema nu era o problemă diplomatică, du-te și vorbește diplomatic. Nu. Era o problemă în spatele, erau niște zei. Și Dumnezeu ce? A trimis un zeu. Cu prorocul lui. Un zeu numit Moise. Cu prorocul lui numit Aaron. Ca să înțelegi implicația lui Aaron. Ok, dacă ceea ce spun consider că e fals, uite ce am zis. Uite ce am zis. Uite ce am zis. Ai. Dar dacă este scris în Biblie, atunci poți medita. Oare ce-o fi însemnat? De ce Dumnezeu a vorbit așa? Ai. Ok, continuăm. Deci, am fost în Exod 7. În Exod 7, deci, vedem că Aaron este cel care aruncă toiagul lui și se face semnul. Asta vedem, am citit deja. Apoi, inima lui s-a împietrit, Faraon. Și Biblia zice așa, versetul 15, du-te la Faraon 10 de dimineață, când are să iasă să se ducă la apă, și să te înfățișezi înaintea lui, pe malul râului, să-ți iei în mână toiagul care a fost prefăcut în șarpe. Și să zici lui Faraon, Domnul Dumnezeu evreilor m-a trimis la tine să spună, lasă poporul meu să plece ca să-mi slujească în pustie. Versetul 19. Domnul a zis lui Moise, spune lui Aaron, ia-ți toiagul și întindeți mâna peste apele egiptenilor, peste râurile lor, peste pârâile lor, peste iazurile lor și peste toate balțile lor. Ele se vor preface în sânge și va fi în sânge în toată țara Egiptului, atât în vasele de lemn, cât și în vasele de piatră. Moise și Aaron a făcut cum li se poruncise. Aaron a ridicat toiagul și a lovit apele sub ochii lui Faraon și sub ochii slujitorii lui și toate apele râului s-au prefăcut în sânge. Al doilea semn este Aaron care face asta, nu Moise. Pentru că aș vrea să vezi deci când Dumnezeu zice, iată vine fratele tău, va vorbi pentru tine. Aaron, poziția lui nu poate să fie înlocuită. E esențial. Pentru că prin el, la început, semnele va trebui să fie făcute. Exodul 8, versetul 5. Vreau asta să intre clar. Exod 8, versetul 5. Domnul a zis lui Moise, spune lui Aaron, întindeți mâna cu toiagul peste râu, peste pârie și peste iazduri și scoate broaște din ele peste țara Egiptului. Aaron și-a întins mâna peste apele Egiptului și au ieșit broaștele și au acoperit țara. Al treilea semn, e tot Aaron, nu-i Moise, Aaron. Deci nu a fost doar un simplu asistent, știi, de multe ori chiar în filmele care le văd, parcă Aaron e doar acolo de decor, știi, e lângă Moise și Moise face totul, da? Nu este așa. La început este Aaron care face semnele. Și totuși această unaltă extraordinară, acel sprijin extraordinar,
care a fost implicat chiar să iasă poporul din Egipt. Când dușmanul a vrut să readucă idolatria Egiptului în mijlocul poporului, cine a folosit? Aron. Te las să meditezi la asta. Te las să meditezi la asta. Pentru că există această iluzie. Unii oameni au mentalitatea asta. Nu. Dacă Aaron a făcut asta acum, înseamnă că nici în trecut nu a fost cu adevărat născut din nou. Nici în trecut n-a fost cu adevărat un slujitor al lui Dumnezeu. Bine, nașterea din nou e din Nou Testament, dar cred că înțelegi ceva să zic, știi? Sunt oameni care, când aud, de exemplu, ce au făcut unii creștini, zic, nu, n-are cum. Nu, n-a avut nașterea din nou adevărată. Ca și cum, dacă ești născut din nou, ca și cum, dacă ești folosit de Dumnezeu, înseamnă că nu mai poți să păcătuiești. Și acele persoane care zic asta, ele însuși își cunosc păcatele. Dar în fața oamenilor vor să dea mai creștini decât Hristos. Ascultă-mă foarte bine. Faptul că ești născut din nou, nu există un păcat care nu poți să-l faci. Dacă nu veghezi. Știi de ce? E foarte simplu. Firea pământească a ta, omul vechi, nu s-a pocăit. E același. Deci dacă nu veghezi și îi dai prilejul, el se exprimă. De aceea un om cum este Pavel poate să zic la cei din Corint, am auzit că el a voi o curvie care nici în lume nu aud astfel de lucruri. De ce? Că ei nu erau cu adevărat născut din nou? Asta sunt minciuni. Nu, dacă fratele ăsta a făcut asta, nu, n-a avut nașterea din nou adevărată. Deci, cu alte cuvinte, minciuna de acolo este următoarea. Dacă ești cu adevărat născut din nou, sunt anumite păcate care nu ai cum să le mai faci. Trebuie să întrebi pe ce versete vă bazați când spuneți asta. Când în Scriptura vedem clar, ți-am dat exemplu din Corint. Ok, bun. Hai să citesc, că unul poate n-a citit Corint. Deja 12 minute. Dar măcar lasă-mă să citesc ce zice Pavel din Corint. Și să dărâmăm această minciună. Dar uite ce vom face. Voi citi versetul mâine. Pentru că va trebui să explic de ce această minciună este periculoasă. Dumnezeu să te binecuvinteze.